Săptămâna trecută am intrat într-o nouă serie și această serie se intitulează Deep and Wide, în adâncime și extins. Și suntem în cartea Iosua în săptămânile acestea care urmează. Ne apropiem de cuvântul Domnului cerând ca Dumnezeu să vorbească inimilor noastre. Duminica trecută am vorbit din Iosua capitolul 1, astăzi suntem în Iosua capitolul 2 și vă invit să deschideți cu mine Scriptura în Iosua capitolul 2. Textul Scripturii spune așa: Iosua fiul lui Nun a trimis în ascuns din Sitim doi oameni ca îi scoade zicându-le: duceți-vă de cercetați țara și mai ales Erihonul. Cei doi oameni au plecat și au ajuns în casa unei curve care se chema Rahav și s-au culcat acolo. S-a dat de știre împăratului din Ierihon și au spus: iată că niște oameni dintre copiii lui Israel au venit aici astă noapte ca să-i scodească țara. Împăratul Ierihonului a trimis la Rahav să-i spună: scoate afară pe bărbații care au venit la tine și care au intrat în casa ta, căci au venit să-i scodească țara. Femeia a luat pe cei doi bărbați și a ascuns și a zis: este adevărat că bărbații aceștia au venit la mine, dar nu știam de unde sunt. Și fiindcă poarta a trebuit să se închidă noaptea, bărbații aceștia au ieșit afară, nu știu unde s-au dus, grăbiți-vă de urmăriți și veți ajunge. Ea i-a ieșit pe acoperiș și ascunsese sub niște mănunchiuri de in pe care le întinsese pe acoperiș. Oamenii aceia i-au urmărit pe drumul care duce la vadul Iordanului și după ce au ieșit ei, s-a închis poarta. Înainte de a se culca iscoadele, Rahav s-a suit la ei pe acoperiș și le-a zis: știu că Domnul v-a dat țara aceasta, căci ne-a apucat groaza de voi și toți locuitorii țării tremură înaintea voastră. Fiindcă am auzit cum la ieșirea voastră din Egipt, Domnul a secat înaintea voastră apele Mării Roșii și am auzit ce ați făcut celor doi împărați ai amoriților dincolo de Iordan, lui Sihon și Og, pe care i-ați nimicit cu desăvârșire. De când am auzit lucrul acesta, ni s-a tăiat inima și toți ne-am pierdut nădejdea înaintea voastră, căci Domnul Dumnezeul vostru este Dumnezeu sus în ceruri și jos pe pământ. Și acum, vă rog, jurați-mi pe Domnul că veți avea față de casa tatălui meu aceeași bunăvoință pe care am avut-o eu față de voi. Dați-mi un semn de încredințare că veți lăsa cu viață pe tatăl meu, pe mama mea, pe frații mei, pe surorile mele și pe toți ai lor și că ne veți scăpa de la moarte. Bărbații aceia au răspuns: suntem gata să murim pentru voi dacă nu ne dați pe față. Și când Domnul ne va da țara aceasta, ne vom purta cu tine cu bunăvoință și credincioșie. Ea i-a coborât cu o funie pe fereastră, căci casa în care locuia era lângă zidul cetății și le-a zis: duceți-vă spre munte ca să nu vă întâlnească cei ce vă urmăresc. Ascundeți-vă acolo 3 zile până se vor întoarce, după aceea să vă duceți să vă vedeți de drum. Bărbații aceia i-au zis: iată cum vom fi deslegați de jurământul pe care ne-ai pus să-l facem. La intrarea noastră în țară, leagă funia aceasta de fir crămiziu la fereastra prin care ne-ai coborât și strânge la tine în casă pe tatăl tău, pe mama ta, pe frații tăi și pe toată familia tatălui tău. Dacă vreunul dintre ei va ieși pe poarta casei tale ca să meargă afară pe uliță, sângele lui va cădea asupra capului lui și noi vom fi nevinovați. Dar dacă va pune careva mâna pe vreunul din cei care vor fi cu tine în casă, sângele lui va cădea asupra capului nostru. Și dacă ne vei da pe față, vom fi dezlegați de jurământul pe care ne-ai pus să-l facem. Ea a răspuns: fie după cuvintele voastre. Și-a luat rămas bun de la ei și i-au plecat. I-a legat funia crămizie la fereastră. Ei au plecat și au ajuns la munte, unde au rămas 3 zile, până s-au întors cei ce-i urmăreau. Cei ce-i urmăreau i-au căutat pe tot drumul, dar nu i-au găsit. Cei doi oameni s-au întors, s-au coborât din munte și au trecut Iordanul. Au venit la Iosua fiul lui Nun și au istorisit tot ce li se întâmplase. Ei au zis lui Iosua: cu adevărat Domnul a dat toată țara în mâinile noastre și toți locuitorii țării tremură înaintea noastră. Amin. Binecuvântăm numele Tău, Rege al regilor și Împărat al împăraților, Iisus Hristos din Nazaret. Te lăudăm și Te glorificăm în această dimineață. Te rog să continui să vorbești inimilor noastre și numele Tău să fie înălțat și glorificat în vecii vecilor. Amin. Ocupăm locurile.
adânc și extins. Când împărăția lui Iisus Hristos descinde, când Dumnezeu coboară prin biserica lui pe acest pământ, coborârea bisericii lui Iisus Hristos se face adânc și extins. Adânc înseamnă că Dumnezeu îți știe și îți cunoaște orice din interiorul tău. Orice frământare pe care o ai, orice gând pe care îl ai. Le spune Scriptura Daniel, în Daniel 2:22, că El știe ce este adânc și ascuns și la El locuiește lumina. La El locuiește lumina. Am avut o consiliere recent. Era soț și soție, după mulți ani de căsătorie, ajuns în pragul divorțului. Și vreau să vă spun, dragii mei, când au început să vorbească amândoi, am avut un sentiment de deznădejde. Un sentiment că nu mai este nimic de făcut aici, e gata. Că știi ce se întâmplă? E una când îți doi care se ceartă după 2-3 ani de căsătorie, dar e alta când au deja vreo 10, 15, 20 de ani în spate. Pentru că s-adunate. Și orice căsătorie comportă din ea o doză de mizerie. Îți lucruri acolo pe care trebuie să le ierți celuilalt. Îți lucruri acolo peste care trebuie să treci. Dar în momentul când vrei să rupi și vrei să începi să-ți aduci aminte de toate, începi să rescrii istoria, scoți toate mizeriile afară și începi să le torni. Și îi ascultam și mă gândeam, Doamne, știu că Tu poți să faci ceva. Habar n-am cum o să o întorci pe chestia asta, dar te rog să intervii. Pentru că Tu știi ce este adânc și ascuns. Și la Tine locuiește lumină. Și după ce au terminat de vorbit, am început să vorbesc ceea ce îmi dădea Domnul. Și am început să aduc perspectiva lui Hristos, am început să aduc perspectiva Scripturii și am început să aduc perspectiva lui Dumnezeu. Și încet, încet, situația aceea care părea mizerabilă, părea că imposibil de rezolvat. Încet, încet am început să văd cum se schimbă. Și când sunt oameni decisi și zici că nu se mai poate face nimic și au plecat de acolo mulțumind și bucurându-se și zice, ok, facem ce ai zis și facem cealaltă și ei au plecat. Și n-am vrut să fac altceva decât să-i mulțumesc lui Dumnezeu. Pentru că El știe ce este adânc și ascuns și El aduce la lumină, la El este lumina. La El este lumina. Când împărăția lui Dumnezeu coboară adânc. Noi vedem lucruri la suprafață. Noi vedem ce se întâmplă la suprafață, vedem ce e acolo, dar Dumnezeu vede adâncul nostru. Noi nu realizăm că multe dintre vorbele pe care le spunem, comportamentele pe care le avem, faptele pe care le facem, sunt ancorate în niște lucruri din adâncul nostru. Noi credem că de multe ori lucrurile pe care le spunem sau ceea ce facem are de-a face cu o componentă doar orizontală. Dar multe dintre lucrurile pe care le rostim, multe dintre lucrurile pe care le credem, componenta nu e orizontală, ci e verticală. Au ajuns fiziologii să lege inclusiv felul în care îl vedem pe Dumnezeu și să lege de felul în care l-am perceput pe Tatăl nostru de pe pământ. Pentru că acolo sunt conectate lucrurile în adâncul nostru mai mult decât ne putem imagina. Noi venim cu soluții și etichete simple, pentru că atâta putem să vedem în momentul acesta, dar Dumnezeu vede lucrurile în adâncime. Și dacă îi ceri să intre, am văzut așa de multe ori lucrul acesta, câtă vreme noi cer lui Dumnezeu să intre și să aducă lumină în adâncul tău, Dumnezeu nu o face. Aș vrea să știi că tot ceea ce are Dumnezeu pentru tine e pregătit, dar nimic nu se întâmplă dacă tu nu ai curaj să ceri.
Exemplu acela clasic cu omul care a moștenit 1 milion de euro. Și acolo în bancă 1 milion de euro i-a fost transferat de către cei care s-au ocupat de testamentul moștenitor, de testamentul celui care a murit. Și i-au transferat banii, au intrat banii în cont. El primește notificare de la bancă că i-a intrat 1 milion de euro în cont, dar el în continuare își trăiește viața chinuindu-se de pe o lună pe alta, trăind în datorii și încercând să se chinuie, să se trăiască de la o lună la alta, nefolosind ceea ce i s-a așezat acolo în cont. De multe ori suntem așa ca și ființe umane. Dumnezeu a așezat și a pregătit pentru noi și are pentru tine. Și tu? Pentru că ești mândru? Pentru că zici, biserică, Dumnezeu, astea sunt expirate. Și fără să stai seama că inclusiv cuvintele acestea au rădăcini ascunse în tine pe care nu le cunoști, dar pentru că ești prea mândru, prea înfumurat, ca să vrei mai mult, rămâi blocat, 1 milion de euro ți este în cont și tu trăiești ca un muritor de foame, pentru că ești prea mândru ca să ceri. Dumnezeu are o problemă cu oamenii mândri. Așa de mare problemă are Dumnezeu cu mândria, încât spune ceva ce de puține ori îl auzi pe Dumnezeu rostind în Scriptură. El spune că stă împotriva oamenilor mândri. Îi stă împotriva, nu doar că îi displac oamenii mândri, ci stă împotriva lor. Știi cum e una să ai ca dușman pe diavolul și alta să ai ca dușman pe Dumnezeu însuși. De aceea Dumnezeu vine și spune, hei, cere și ți se va da, caută și vei găsi, bate și ți se va deschide. Ne apropiem de intrarea în țară, un popor purtat haotic prin pustie, pentru că au ales să fie nemulțumiți și să cârtiască și Dumnezeu a zis, m-am săturat. Și a purtat și a învârtit prin pustie până au murit toți cei care au cârtit și au fost nemulțumiți. Și copiii lor, despre care ei spuneau că o să fie deja, copiii lor s-au născut acolo în pustie, au crescut, s-au înălțat și acum se pregăteau să intre în țara Canaan, o țară promisă de Dumnezeul lui Avram, Isaac și Iacov. Și înainte să intre în țară, Iosua, care preluase comanda de la Moise, Moise murise, Dumnezeu și-a așezat mâinile peste Iosua, i-a dat autoritate și Iosua cheamă pe doi și le spune, duceți-vă și spionați, pentru că trebuiau să știe ce și cum se întâmplă și în special în Ierihon. Ierihonul era cetatea care era cea mai apropiată de Sitim, de locul prin care ei au trecut Iordanul. Și Ierihonul era o cetate extrem de puternică, o cetate fortificată cu ziduri concentrice de apărare înalte și puternice. Cetatea Ierihonului la vremea respectivă era imposibil de cucerit. Era o cetate fortificată, era așezată într-un loc strategic și au vrut să vadă ce se întâmplă acolo, să spioneze. Și au trimis spionii. Și cei doi spioni au intrat, dragii mei, și ne spune Scriptura că au intrat în casa unei prostituate. Aș vrea să subliniez. Casa aceasta era o casă în care era un fel de han acolo, da? O pensiune, o numește-o cum vrei. Dar cea care se ocupa de casa respectivă se ocupa și cu alte lucruri, era o prostituată. Ei s-au dus la casa respectivă, neștiind ce și cum, dar s-au dus pentru că era locul în care se duc străinii și ca și străinii, bine se duci într-un loc în care să se duc străinii ca să nu fii văzut. Au intrat acolo în casă. Nu îi se spune absolut nimic și Biblia, aș vrea să înțelegeți, Biblia e extrem, extrem de deschisă când e vorba de păcate. Când David s-a culcat cu Batșeba, Dumnezeu n-a zis, ăsta, nu, hai să nu vorbim rău de David.
Vorbind mai lucruri bune de David, nu spunem că David a curvit cu Batșeba. Nu, nu, e scris în Biblie că David a curvit cu Batșeba. Când Petru a căzut, când s-a scris Scriptura, Dumnezeu n-a zis, hai să nu se știe ce a făcut Petru, hai să lăsăm numai partea bună a lui Petru. Nu, nu, Petru a făcut. Când Pavel și Petru s-au certat, respectiv că Pavel mustă pe Petru pentru ce face, Biblia nu zice, hai să punem deoparte să nu se știe că Petru n-a vrut să stea la masă cu ăștia și o trebuie Pavel să vină să-l mustre și... Nu, dragii mei, Scriptura n-are nicio problemă ca să așeze păcatele pe frunte. Te uiți la viața ta și consideri că așa o să impresionezi pe cineva dacă ți-a ascuns păcatele. Crezi că dacă nu știe nimeni ce faci și cu ce te ocupi, îi reușești să impresionezi pe cineva sau poate chiar pe Dumnezeu? Să știi că Biblia ne vorbește despre oameni imperfecți care și-au pus păcatele pe frunte și au zis, ăsta sunt. Ca să poți să-ți primești iertarea, vindecarea și eliberarea, primul pas e pasul în care recunoști ceea ce ai făcut. E primul pas. E cel mai complicat. E cel mai complicat, vă spun în viața mea și vă spun în viețile celor care vin la mărturisire. Sunt câte unii, dragii mei, la care trebuie să chinuie luni de zile până să aibă curaj să se ridice, să zică, ok, am ceva să spun. Pentru că consideră și mi-aduc aminte mesaje peste mesaje pe care le primesc, știi? O, dacă spun, o să schimb părerea despre mine. Și părerea mea contează? Numai că după ce le spun asta, le spun, fii liniștită sau fii liniștit, că nu o să-mi schimb absolut nicio părere. Suntem toți păcătoși. Suntem toți păcătoși. Păcatele trebuie să fie aduse la lumină ca să poată să fie iertate, curățate și noi să putem să ne primim vindecarea și eliberarea. Câtă vreme trăiești în păcat și l-ascunzi, nu rezolvi nicio problemă, absolut nicio problemă. Biblia, dragii mei, nu ne spune aici că ceva sexual s-ar fi întâmplat între cei doi și această prostituată. Și dacă nu ne spune lucrul acesta, înseamnă că nu s-a întâmplat nimic acolo. Oamenii aceștia au intrat strategic în casa aceasta, în hanul acesta, ca să fie în locul în care să nu poată să fie observați. Numai că mulți dintre noi credem că doar Instagramul, după ce s-a inventat Instagramul, am ajuns să știm ce se întâmplă cu oricine și oricum. Dar, dragii mei, serviciile secrete au funcționat de când e omenirea aceasta. Nici n-au intrat bine în casa, în hanul acesta, unde erau mulți străini, nici n-au apucat bine să intre în casa respectivă, când păratul Ierihonului a trimis la Rahab să-i spună, scoate afară pe bărbații care au venit la tine și care au intrat în casa ta, căci au venit să-i scodească țara. Împăratul Ierihonului a aflat că sunt bărbați, că sunt doi, că sunt evrei, că au venit să-i scodească țara. A știut tot despre ei. Și n-avea Instagram, și n-avea TikTok, nici măcar Facebook, nici măcar, nu știu, numește tu ce vrei. Și aflase. Numai noi credem că lucrurile inventate și au efect pe vremea noastră. Dar informațiile, dragii mei, au circulat de multă vreme și spionii au fost la fel dintotdeauna. Au ajuns, cei care au fost trimiși de împărat, au ajuns la Rahav și Rahav, dragii mei, se folosește de un tertip de aminte și probabil că altă dată o să discutăm despre valoarea acestei minciuni. Pentru că minciuna e tot minciună și păcatul e tot păcat, indiferent că e minciună, e curvie, e ucidere. Păcatul e tot păcat și Biblia spune în felul următor, plata păcatului este moartea. Că indiferent câte păcate ai făcut în viața aceasta, că ai făcut numai unul singur, că ai mințit o singură dată, plata păcatului este moartea. Și ia-i minte pe slujitorii împăratului, după care se duce la oamenii aceștia și le spune, știi, eu am văzut ceva.
am văzut cum Dumnezeu v-a dat țara asta în mână. Ne-a apucat groaza de voi. Am aflat ce ați făcut împăraților pe lângă care ați trecut lui Sihon și Og. Am aflat cum Dumnezeul vostru a despărțit Marea Roșie și ați trecut acolo ca pe uscat. Am aflat toate lucrurile acestea și ne este frică de voi. De aceea, uite cum facem. Jurați-mi pe Domnul. Pe Domnul acesta care v-a călăuzit și vă binecuvintează. Jurați-mi că în momentul când veți intra aici în Ierihon, o să mă lăsați cu viață și pe mine și pe tatăl meu și pe mama mea și pe frații mei și pe surorile mele și tot neamul nostru. Ce mare lucru să poți să vezi lucrurile în adâncime. Dragii mei, istoria Ierihonului e în felul următor. Iisus Hristos coboară în câmpia Ierihonului în fața lui Iosua, după ce Iosua face tot ce a spus Dumnezeu să facă. Și acolo în câmpia Ierihonului, este mi-a dat încălțămintea jos din picioare, locul ăsta pe care calci sfânt. Și Iosua își dă încălțămintea din picioare pentru că stătea în fața căpeteniei oștirii cerului care venise să-i dea instrucțiune de luptă. Și Iisus îi spune lui Iosua, vei câștiga bătălia asta în felul următor și aș vrea să mă asculți. Am dat în cartea Iosua pentru că unul dintre lucrurile pe care le-am înțeles din partea Domnului este că strategia pentru bătăliile spirituale este o strategie diferită pentru luptele pe care le duci. Mulți dintre noi, dragii mei, ne-am obișnuit cu niște sisteme tip-tipar și noi vrem ca toate lucrurile să se producă în tiparul nostru. Am învățat un tipar, am învățat că, nu știu, 5 cu 5 și 10 și noi vrem să aplicăm tiparul ăla cu 5 cu 5 și 10 în absolut tot ce se mișcă în jurul nostru, până când ajungi în matematica de clasa 11-a și acolo începi să înveți de anumite adunări, scăderi, împărțiri, în modul. Modulo. Prima dată când am învățat că 5 plus 5 nu neapărat să fie 10 întotdeauna, că dacă îi în... Că... Există întotdeauna, așa am auzit pe un mare matematician, numai cu mai mulți ani de zile și mi-a rămas un cercetător la nivel mondial și omul acesta a spus, american, și omul acesta a spus în felul următor, am ajuns să-L descoper pe Dumnezeu în matematică. Mie mi-a plăcut matematica întotdeauna și când l-am auzit, am ciurit urechile, am zis, zic, multe locuri poți să-L descoperi după Dumnezeu, dar în matematică e atât de clar tot, atât de rigid tot și... ochi și urechi să văd ce spune el. Și deci am ajuns și povestea de niște ecuații, habar n-am de ele, deși am... Și când am ajuns la ecuațiile respective și deci am început să observ că răspunsul la ecuațiile respective nu e la fel de fiecare dată. Deci în momentul ăla am ajuns să realizez că trebuie să existe o altă forță în acest univers care să controleze răspunsul la ecuații respective. Și am zis, wow! Și zice, așa l-am căutat pe Dumnezeu și așa l-am găsit pe Dumnezeu și l-am descoperit pe Dumnezeu. În momentul în care Dumnezeu vine și se revelează, El se revelează la fiecare după nevoia pe care o are, după situația în care te afli, după problema pe care o ai. E așa de fain Dumnezeu. El vine, te caută acolo unde ești, îți vorbește în situația în care ești și cere de la tine ca să ceri, ca să ceri de la El. Și acolo, dragii mei, în fața Iordanului, în fața Ierihonului, Iisus îi spune lui Iosua cum să cucerească. Și îți readuc aminte, fiecare bătălie pe care o dai s-ar putea să aibă nevoie de o altă strategie. Dacă ai aplicat o strategie și te-ai tot dus cu strategia respectivă și te-ai tot dus cu ea și la un moment dat nu mai face față, să știi că Dumnezeu nu îți dă un mecanism pe care în mod repetitiv să tot îl folosești în bătăliile spirituale. Pentru că în momentul când tu ai un tipar, încet, încet tu nu mai ai nevoie de Dumnezeu. Tu folosești tiparul. Tu folosești tiparul. Ăsta e tiparul, folosim. Ăsta e tiparul, folosim. Și câteodată tiparul începe să nu mai funcționeze. Pentru că te-ai depărtat de Dumnezeu, de sursă și te-ai bazat pe tipare
Și Dumnezeu aduce blocaje în viața ta ca să te facă să-ți ridici ochii spre El și să primești noile resurse, noile tipare, noile strategii de luptă. Și eu sunt acolo în fața Iordanului, în fața Ierihonului. Primește la Dumnezeu cum să cucerească o cetate de necucerit, cum n-a mai auzit nimeni niciodată. Deci, Iosua, îți iei armata și în fruntea lor pui preoții și încercuiești Ierihonul odată și apoi pleci acasă. Și faci asta ziua de luni, și în ziua de marți, și în ziua de miercuri, și în ziua de joi, dar în ziua a șaptea să încercuiești nu doar odată, ci să încercuiești de șapte ori Ierihonul. Și la sfârșitul încercuirii a șaptea să strigați, să sunați din șofare și veți vedea ce se va întâmpla. Și eu s-a primit strategia, s-a dus luni, marți, miercuri, când a fost ziua a șaptea, cercuiești de șapte ori, când a fost a șapte ori la final, eu s-a zice, acum strigați. Și tot poporul a început să strige, șofarele să strige, și în momentul acela, zidurile Ierihonului au început să cadă. Și ei au intrat în cetate și au nimicit cetatea, așa cum le spusese Dumnezeu că trebuie să facă. Dar, de fereastra uneia dintre casele de pe zid, atârna o funie cărămizie. Și Iosua le-a zis, acolo e cineva care a crezut. Meseria ei e urâtă, e o curvă. Dar femeia asta a crezut. Și pentru că a crezut și a făcut ce trebuie să facă, ea și toți cei care sunt în casa ei vor rămâne în viață. Și a venit ziua și Ierihonul a fost încercuit și zidurile de intrare au căzut și poporul a intrat înăuntru și toți cei din cetate au fost uciși. Dar s-a dus la Rahav, a intrat în casa ei, i-a luat pe toți care au fost acolo. Au scos-o, au escortat-o afară. Și ne spune Scriptura că Rahav și toată familia ei a trăit în mijlocul poporului Israel toată viața ei, protejată. Știți de ce? Pentru că a fost o zi în care, deși a văzut și ea și a simțit și ea frica, așa ca toți ceilalți din Ierihon, și a văzut acolo că vine poporul acesta și a început să le tremure la toți inima pentru ce se întâmplă acolo. Și a înțeles că va fi greu și va fi complicat și va trebui să se apere și... Dar ea, comparativ cu toți ceilalți, ea s-a dus la ei și a zis, salvați-mă, pentru că știu că Dumnezeul vostru este Dumnezeul care are putere. Și semnul a fost o funie cărămizie așezată, legată de geamul ei și spânzura acolo pe zidul cetății. Ne duce aminte, dragii mei, de ieșirea poporului din Egipt. Când Dumnezeu le-a spus să luați mielul, să-l tăiați, să puneți sângele lui pe ușorii ușii și când îngerul va trece prin tot Egiptul și va intra în fiecare casă și va omorâ pe întâiul născut, când va trece pe lângă casele cu sângele mielului, va trece pe lângă și voi veți trăi. Hristos, dragii mei, e aici, Evanghelia e aici, în Iosua. Și vedem din nou, dragii mei, același element pe care Hristos ne-l vorbește în Noul Testament într-un mod diferit, de aceeași esență, că toți aceia care cred, toți aceia care de fereastra vieții lor aleg să-și pună firul acela cărămiziu, toți aceia care cred în Iisus Hristos, toți aceia care cred vor fi iertați, vor fi mântuiți, vor fi salvați. Mulți dintre noi credem că lucrurile nu se vor schimba niciodată. Sunt unii care cred că tinerețea e veșnică.
Sunt unii dintre noi care cred că atât de bine ne merge și ne va merge și mai bine și că asta nu se poate schimba, că nimic nu se poate schimba. Și apoi intervine ceva, apoi trec ani, începi să te uiți în oglindă, începi să folosești mai mult fard, mai multe... Începi să-ți dai seama că nu mai funcționează ce-a funcționat, că trebuie să acoperi mai mult, începi să-ți dai seama că puterile încep să scadă, începi să-ți dai seama că tot ceea ce ai făcut și ai putut și ai... Nu mai poți. Că există un punct terminus și că te apropii de acel punct terminus. Cheamă-L pe Hristos acum cât ești în putere. Cheamă-L pe Hristos acum cât încă poți. Cât încă ușa Harului încă ți este deschisă. Când încă Dumnezeu îți vorbește. Când se atinge de inima ta, nu-L refuza, nu-L respinge, nu-I spune, lasă, vino data viitoare. Vino acum. Vino acum. Rahava a știut că e șansa vieții ei. Dragii mei, ea nu s-a bazat pe faptul că Ierihonul era imposibil de cucerit. Ea nu s-a bazat pe influența militară a împăratului Ierihonului. Ea nu s-a bazat pe puterea militară a împăratului Ierihonului. I-a zis, asta e șansa vieții mele. Oamenii aceștia au intrat aici. E șansa mea. Eu pe asta n-o ratez. Există momente în viață când Dumnezeu îți deschide niște ferestre, niște uși. Sunt ușile de oportunitate. Ați auzit de multe ori, vorbindu-se în zona de business, că în viață ți se deschid niște uși de oportunitate și că dacă le scapi, s-ar putea să nu te mai întâlnești cu ele. Să știți, dragii mei, că exact la fel e în lumea spirituală. În momente în care Dumnezeu se uită la tine și îți deschide ușa și te cheamă și zice, haide, ai curaj, pășește. Și poți să te uiți la ușa deschisă să zici, nu mă interesează. Sau atunci poți să zici, asta e ziua pentru mine, vreau să intru pe ușa asta. Dragii mei, dacă Rahav putea să facă două lucruri în momentul ăla, putea să-i dea în mâna împăratului, pentru că cum să mintă ea pentru niște străini, cum să își pună ea viața în joc pentru niște străini și a fi zis, ăștia sunt oricum zis scoade, da, ne tremură inima, dar totuși zidurile noastre sunt groase, n-am fost cuceriți niciodată, nu cred că o să reușească ei mare lucru. Sau să zică, bine, vă las să plecați și să nu pună condiția, să nu... Dar a fost ușa care s-a deschis pentru ea. A fost ziua ei și a familiei. Pentru că vreau să-ți mai spun ceva. În momentul când tu îl chemi pe Hristos în viața ta, binecuvântările nu sunt doar pentru tine, ci binecuvântările care vin în viața ta sunt pentru generații. În momentul în care viața ta se schimbă, să știi că nu doar binecuvântarea e pentru tine, ci pentru generații de care vin. În toate țările, dragii mei, în care Hristos a venit, în care creștinismul a pătruns, acolo este libertate, acolo este bunăstare materială, acolo este binecuvântare. Pentru că în momentul în care coboară Dumnezeu într-un loc, aduce prezența Lui cu tot ceea ce înseamnă prezența Lui acolo. Pentru că în momentul în care Hristos intră într-un loc, El aduce binecuvântare pentru generații, nu doar pentru tine. Nici măcar nu știi că ceea ce decizi tu, ceea ce decizi tu nu-i doar pentru tine, ci și pentru copiii tăi și pentru nepoții tăi. Și Rahav a zis, uite cum facem, jurați-mi că o să rămân în viață eu și tatăl meu și frații mei și surorile mele și toată familia noastră. Știți care a fost răspunsul cerului? A zis, da. Dumnezeu n-a zis, e numai pentru tine. Pe tine te salvăm, pe toți ceilalți nu. A zis, da, ai regulă. Și-a târnat firul cărămiziu. Și Ierihonul a căzut. Și toți cei care au fost în casă au fost salvați. Și-au trăit.
Te cheamă Hristos la El în această dimineață. Și fierul acela cărămiziu nu e altceva decât sângele mielului, sângele lui Iisus Hristos, care curge pentru tine, ca să-ți ierte păcatele, ca să-ți răscumpere fără de legile. Și tot ceea ce ai făcut în această viață să fie iertat și curățat de Iisus Hristos. Așa să vă invit să ne ridicăm în picioare. Vreau să facem o rugăciune la final. Poate ai venit de multe ori în biserică. Poate ai aflat mesajul Evangheliei de multe ori. Poate și pentru prima dată când ai auzit mesajul Evangheliei. Dar în această dimineață nu vreau să închei fără să ofer șansa, posibilitatea, ca să zici și tu: vreau și eu, primesc și eu, vreau și eu păcatele mele să fie iertate, vreau ca Iisus să fie Mântuitorul meu și să fie Domnul vieții mele, vreau și eu același lucru, vreau și eu să fiu salvat, vreau și eu binecuvântarea Lui, îl vreau și eu pe El. Vreau să facem asta. Și o să facem în felul următor. O să rostesc o rugăciune. Și dacă vrei și tu, rostește după mine rugăciunea respectivă. Dar după aceea, dacă ai rostit în mintea ta, în inima ta rugăciunea aceea, vreau să rostim rugăciunea cu toată biserica, cu voce tare. Am mai făcut asta cu multă vreme în urmă. Am dorit așa de mult să reluăm asta. Și dacă ești al lui Hristos de un an, de doi, de 10, de 20, de 50, sau dacă doar astăzi te-ai rugat, o să rog la final cu voce tare să rostești rugăciunea respectivă. Dar prima dată, acolo unde ești, aș vrea să plecăm capul fiecare dintre noi. Și acolo unde ești, spune în inima ta așa. Nu trebuie să rostești cu voce tare, spune în gândul tău, spune așa: Doamne Iisuse, vin înaintea ta în această dimineață și îți mulțumesc că ai murit pentru păcatele mele. Recunosc că sunt un om păcătos. Te rog să-mi ierți păcatele. Și cred că Iisus Hristos din Nazaret este singura cale. Te rog frumos să mă mântuiești, Doamne Iisuse. Te rog frumos să răscumperi viața mea. Te rog să curățești păcatele din viața mea și să lași binecuvântarea ta peste mine. Îți mulțumesc că mă mântuiești. Te rog în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Și dacă ai rostit rugăciunea aceasta în gândul tău, sau dacă ești de multă vreme credincios și botezat, și aș vrea să rostim o rugăciune cu voce tare toți împreună. Acolo unde ești, rostește în felul următor și spune așa: cred! Ai, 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 mai tare, mai hotărât, mai hotărât. Cred că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu și Mântuitorul meu personal. Cred că Iisus Hristos este singura cale înspre Dumnezeu. Amin. Doamne Iisuse, mulțumesc pentru dimineața aceasta. Îți mulțumesc frumos că sângele Tău curățește. Îți mulțumesc frumos că sângele Tău, Doamne Iisuse, rupe puterea păcatului. Îți mulțumesc frumos că sângele Tău desface puterea diavolului. Îți mulțumesc frumos că acolo la Golgota ai plătit prețul ca fiecare dintre noi să fim eliberați.
Îți mulțumesc pentru Evanghelia ta, care pătrunde în adâncurile ființei noastre. Te rog frumos în această dimineață să-i eliberezi, Doamne, să-i eliberezi de sub puterea celui rău. Te rog frumos ca sângele tău în această dimineață să curețe, să restaureze, să întoarcă cu fața spre tine. Îți mulțumesc că în această dimineață, Doamne, putem să stăm în prezența ta. Chem numele tău peste întreaga biserică, chem numele tău peste fiecare persoană care în dimineața aceasta a fost aici. Adu-te, rog frumos, la lumină lucrurile adânci și ascunse și sângele tău să curățească orice nelegiuire, orice păcat. Îți mulțumesc pentru mântuirea primită în dar și numele tău să fie înălțat, glorificat și binecuvântat în vecii vecilor. Amin.